Salut, eu sunt David și astăzi voi juca Arctic Combat Invasion Mode cu David Stanoevici. Din nou. Salut, salut. De data asta vrem să batem bossul final, de care nu știam că e și am oprit filmarea atunci când am avut spațiu pe hard și na. Am primit și eu o armă pentru 8 zile, este TAR-21, care e bun. Modul ăsta e o mină de aur, adică gen poți faci bani foarte repede dacă omori mulți extraterestri. Da, a primit un artiller acum. Da, faci o grămadă de bani, faci experiență. Hai să le spunem cu ce armă jucăm. Da, da, zi tu, i-am zis. Deci eu joc cu un M14, cu lunetă, cu Deagle, cu Health Pack Regeneration, grenadă și flash, nu sigur, da, cred că flash, dar și te și rănește, un flash mai special, nu știu. Mai din ala mai sunt. Da, și pe caracter am Kagulu, care îmi dă plus 5 experiențe și cam atât. Păi de la mai pervers. Da, pot să zici. Acum și folosesc M14-le, deoarece pot să iau inamicii de la distanță foarte ușor și nu le dau șansa de a se apropia de reactor. Mai ales salamandrele zburătoare, cum le spun eu. E mult mai ușor să le iei din apropiere. Mm-hmm. Dar dacă ai tu M14, cum zici? Eu nu o să mai joc alt mod de joc în jocul ăsta decât Invasion. Că eu de multiplayer competitiv m-am cam plictisit, sincer. E foarte ușor că muniția... Când vine la roșu. Muniția este foarte accesibilă. Cum te-ai dus și ți-ai luat, poți stai, să campezi, să zicem așa. Stai un pic. Vezi că vin alien de-aia fugători. Stai, care sunt mai greu de luat. Cred că am dat sunetul la joc prea tare, sper să se audă ok. Acum ce-o fi ok. Și vin multe salamandre zburătoare. Vine și Michael Jordan. Na. Am găsit o strategie nouă de a-i omorâ pe ăștia. Băi, ce urât am tras. Băi, m-am blocat în... bun, gata. S-a rezolvat. Na, bun, stai un pic. Îmi place de tipul care vorbește în radio, e foarte pacifist. Oh, salamandre, ce-mi place mie. Bun. Plin de salamandre. Cum îi cheamă pe aia? Tata? Teta? Nu știu, dar vin pe aia gen de... Teta. I-am dat la unul zoomless. Dacă vă uitați așa la joc, poate pare de căcat, dar e fain. Bine, grafica e slabă și așa, dar... Te prinde ușor, deci da. Asta pot. Bune. Mi se pare că, bă, e cam nașpa. Hai, shotgun. Vezi că vine primul vine boss. La roșu. Vezi că imediat chem artileria. Uite, vezi că o sări la noi acum. Dar unde o dat-o? Eu mă ocup de salamandre. Sper că nu o dat așa mai uiura. Da, ori dat-o la ei în bază, aproape. Da, mai uiura. Păi angen, păi angen. Am văzut.
E bunicel shotgun-ul, dar nu prea face nimica la boss. Pe boss-ul cam doare la pateu. E primul boss, o să vin. Să vină mai mulți boss. Dacă nu o să fie cu echipierii la fel de numi cum a fost data trecută. Da, nu, că au fost ok cu echipierii, am reușit să batem boss-ul. Deci, nu au fost foarte ok, au stat prea mult într-un loc, știi? E important că știu meciul nostru trecut, nu zic de clipul trecut. Mai am 7 la viață, o să mor. Dar nu e foarte tragic. Mor cu onoare, prietene. Mor cu dracu, a. Am luat o bazucă și vreau să-i dau un moacă. Da, m-am sinucis, dar am luat viață. Asta este important. Na. În unele părți ale corpului nu-i dă damage la ăla. Da, numai în spate acolo unde-s bulele alea galbene. Eu acolo tot timpul trag. Da, n-ai, ai dă. Ai zis ce tactic are ăla, ce se învârte pe lângă el și îl ține pe loc? Da, știu că... A, nu apucă să te nimerească. Da. Cu flegmă. Și eu îl snipuiesc de aici, da? Eu îi dau cuții, da. Nu are rost. Da, e bună tactica aia că se duce numai după el atunci, știi? Și ne dă nouă timp să tragem în el. Și îl învârte, practic îl învârte pe loc și noi avem timp să tragem în el. Am încercat eu să fac acum. Na, trageți că eu mă învârt în jurul lui. Tras cu bazuca. Bă, ce bine merge faza asta. Na, a luat artileria, e bun. O să vină multe salamandre. Și o să fie că și salamandre de alea ce dau cu pot. Mă, reactorul stă binișor. A, vin din aia mici ce explodează, aia sunt foarte enervanți. Eu încerc să-i snipez de la distanță. Eu nu trag în aia că nu-i nimeresc de altceva. Noroc că ne arată radar. Vezi că vin pe ea în gen. Am văzut. Am încercat să fug de ei. Vezi că cred că am grenadă. Uite că nu-i nimeresc. Nu s-o obișnui cu armele astea. Ah. O, vin acum pe engine de aia mea, puternic. Da, se vede cum le crește skill-ul cu nivelul. Opa! Vezi că era să-ți explodeze unul. În momentul ăsta ar trebui să stăm în grup, că eu nu am viață. Da. Eu mă ocup de cei care... Azi, din aia ce trag din îndepărtare. Eu de-aia mă ocup deocamdată. Încearcă, dacă poți. Vezi că vin mulți din spate, bă. Am observat. Da. Cineva a murit, ăla-i fost tu? Nu sunt eu cel mai bun la jocul ăsta, degeaba. Nu cred că e chiar grav. Pe runda trecută am jucat binișor. Nu am nici chiar cele mai bune arme. Tot încerc să le iau pe ăla, dar iau 100 de glonțe. Na, s-au spamat și băieții noștri. Na, bune. Eu știu pe undeva viață, că mai am cam 8. Am luat eu una acum și n-a fost bine că am luat-o. Că, oricum... Nu prea am bani pentru arme. Eu mă pun aici. Ah, shit, n-o să pot să stau într-un loc. Da, am crăpat. Da. Bă, reactorul stă destul de bine, nu pot să zic. Ce stă bine? Reactorul. Ah, da. E bun, e ok. Da, pot să-i mai scadă, că vine boss-ul final și ăla-i cam iam. Dar runda trecută a fost așa, pe-ață. Da. Când s-a băgat ultimul boss în... Cum s-a băgat așa în reactor, am crezut că distruge dintr-o lovitură. Post faină fază. Dar avea jocul ăsta ceva grafică mai epică. Nu e rea, nu poți zici că e rea. Dacă avea ceva grafică mai epică, boss-ul ăla s-ar fi văzut atât de frumos. Adică... epic. Era să mor.
Ah, chem artilerie. Amu. Ah, hai că am dat-o bine. Numai că... Unde ești? Pe ce poziție ești? Pe lângă reactor. Ah, și mă mai ia o bombă, da, m-a luat. Măcar am apucat să... să chem airstrike-ul. Asta e bun. A, iar vin... Stă bine reactorul, stă bine. Îs din aia ce trag cu lasere. Da. A, ce-i cu lagul ăsta? Și ție-ți dă? Nu. Wow! Wow! Și-a revenit? Da. Nu știu. De obicei, între runde îmi dă lag. Eu te văd verde la ping. M-am desconectat. M-am disconectat acum cu telefonul din wireless. Eu stau după reactor. Ceea ce nu-i bine, că îl mâncă. Nu mai am viață. Am văzut, vin de alea roșii. Ne dă flan, ne flanchează. Trageți lângă reactor, frate, nu aia stați. Aia fac, mă. Că ăia stăteau acolo, în pulea. Încă te-am văzut. Eu tot încerc să... Ua, unde m-au spawnat, mă? Mă descurc mai bine la Call of Duty Zombies decât la asta. E ok, contează team-ul cât de bine jucăm în echipă. Și nu lucrăm foarte bine în echipă, dar e ok. Bă, deocamdată reactorul nu prea are damage, deci okay. Se poate zice că nici rău nu stăm. Nu stăm chiar bine în momentul ăsta. Popa, avem salamandre de alea în puțină. Da, da, eu trebuie să mă duc după gloanțe. Nu, nu are rost să trag cu deagle-ul în ele. Oh, vin mulți de ăștia după mine. Vin teta din aia. Aia mai am șase lămeți. Gata. Deci... Am făcut 102 kill-uri fără să mor deloc. Ba, am murit odată, scuze. Asta e a doua oară. De vreo 3 ori. Asta e a doua oară când am murit. Da, e ok. A, avem și... Hai, ce prost îți, doamne. Asta. Am tras cu bazuca și ăsta era prea aproape de mine și m-a afectat și am murit. Da, te cam afectează. În multiplayer-ul normal nu prea te afecta așa rău. Mi se pare. Are curiosity cam prost starul ăsta. Da, da, ceva de mici. Dar ce cu lagul ăsta, bă? Acum te văd și eu, portocaliu, te văd. Ce e asta? O anomalie. O pulă. Merge cu 5 frame-uri pe zi. Stai, vezi ce fain, mami, zici că e slow motion. Te descurs, nu problemă. Așa îmi dă între runde, nu știu de ce. Nici măcar între runde nu e asta, că mai avem... Nu, că-mi revine, parcă. E amuzant. De mult n-am mai avut lag. Uite că acum ce-a scăpat boss-ul, nu mai am așa lag, uite. Mm-hmm. Eu n-am cum să văd, dar e ok. Da, iar vin salamandre. Wow, uite. Ce dracu? Niciodată n-am mai pățit lag din asta. Vapula. Hai mă, ce-i cu lagul ăsta? Sper să scap de el, frate. Sperăm. Pe tine te doare la patru că tu nu faci clip. Eu acum încerc. Mi-a revenit. Dar nu înțeleg ce-i cu lagul ăsta, că... Că netul merge bine. Mă... Hai. Cu compul realizez că n-are ce să fie, că alte jocuri merg mai bine. Ne-am luat viață, Doamne ajută. Te spun, n-am grenă, nu? Hai că i-am luat frumos pe ăștia. Bă, ăla de ce stă într-un loc, mă? Hai că l-am păcălit pe ăla. Na, cred.
Dacă vezi viață undeva, să-mi zici. Sau... E jos acolo. Na. Na, au rămas fără brațe și picioare. Asta că e bun. Nu e grav cât mă spawnez așa repede. E viața aici sus dacă îți trebuie. O, îmi trebuie am 92. Stai că trebuie să mă ocup de... Unde sunt ăștia, frate? O crăpat, acum se spawnează. Trebuie viață, repede. Ați murit pe ea, da. Da, sunt eu aici, eu sunt cu sniperul și ăsta e cu aia cu 100 de glanțe și facem echipă bună. Mi-aș pune și eu aia, dar am viață slabă și mie să nu pierd banii aiurea, știi? N-are rost să trag în ei de la distanța asta. Vezi că vin mulți din ăștia. Aveți grijă de reactor, bă. Da, da. Păcat că nu putem să comunicăm și cu ea. Păcat. Oricum ești nemți, deci da. De... eu știu nemțește, așa că... Da? Las că direct. Da. Ce fain am luat așa 3. Mă duc că văd că ăștia... Ia artileria. Stai că fug eu după aia. Am chemat-o. Mamă, cât s-au venit după unul, fugea ăsta de după foaie. Mine, uite. Tu? Da, uai, cât sus. Stai că imediat mă respawnez și încerc să te ajut. Las că-mi descurc eu, că am chemat artileria, am făcut 5 kill-uri. Uai, câte salamandre vin. Sper să le pice artileria în cap. Vedeți că sunt mulți la reactor. Încercați să faceți la reactor cumva. Da. Dacă ar face și aia ceva, aș putea și eu un pic măcar. M-am blocat. Am crăpat. Doamne. Stăm bine cu reactorul pentru runda 8. Da. Nu? O să crap. Da, pas. Te-am să jur că crap runda asta, dar e ok. E un gândal la reactor care cam îl damage-uie. Ce arme zici că ai? Ce armă folosești? M14. Ai, ăla dă damage, nu? Să zicem. Văd că faci kill-uri acolo. Am 137, am cele mai multe kill-uri. Bine. Uite-mi cadavrul. Unde ești? Hai aici, la unde e reactorul, în partea stângă. Iar îmi dă drop-uri de FPS. Tot timpul, când se gata și începe o rundă, hai că mi-am luat cățaua. Da, încerc și eu să stau aici. Da, nu prea ne face nimica. Numai mie să nu tragă. Acum cred că e rundă numai de ăștia, nu? Nu e niciodată rundă numai de din aia. Între timp o să mai vină, cred că. Ce curious are chestia asta, uite cum e crosshair-ul. Vai. Da, o tras odată mine, mi-a luat aproape tot. Nu, stai în spate că o să te omoare. Vezi că... Asta încerc, dar nu pot de asta. Hai, încearcă acum. Stai. Mai am 2 la viață. Mai am 6. Trebuie să stai exact în mijloc acolo. M-am omorât, n-am ce să fac. Bine că mi-am pierdut și... Gata, eu am luat vreo 4 în runda asta. Mi-am pierdut și arma aia. Uite, mă grea. Ai bun, acum am o poziție bună. Și eu. Dar bineînțeles că la chețul m-a văzut. Da, și pe mine degeaba dacă mă vede. Tot nu pot. Mamă, da, îs. Eu n-am ce să le fac, eu...
n-are cures asta, se duce reculul, face un T așa, mi se pare. Vine bossul. Vine roșu din ăla? Omega-ul. Oș. Da, stai că după aia vine caracatița, aia e mai fain. Bun, deci obiectivul primar e să avem grijă de reactor, că... Asta încercăm, dar eu mai am 17 la viață și nu fraierul ăsta mă... Nu contează, mori te respawnezi, asta... Las, las că nu-i nimica dacă mori, numai să nu-ți cumpere o armă aiurea, știi? Las, gata. Am un scor destul de bunic. O, ies biruțe din astea pe jos, n-avem voie să călcăm în ele. Am un scor destul. Încerc să iau așa pe la spate, să-i trag în... După runda asta vine boss-ul, nu? Da. Da, da. Interesant. Se mișcă, s-a cadat tipul ăla. Tu ești chiar sub curul lui, nu? Da, da, eu încerc să-i trag cu deagle-ul, că până... Hai că coboare jos. Hai că trebuie să-mi iau muniție, că... Cred că ar merge bine cu shotgun-ul acolo, dar... O să mor și o să... Mi-am dat 3 așa, 3 obuze, ca la mama acasă. A, vezi că vine artileria. Și vine fix pe mine, nu? Nu. Eu sunt afară, razei. Dar se mișcă încet chestia asta și se uită numai la voi și eu îl omor aici la spate. Și eu sub curul lui acum? Oai, mai vine una. Ai grijă. Oai, eu intru fix în ea. Și dacă mă îndepărtez de bow-ul ăsta, mă nimerește. Na, m-a luat artileria. S-au încărcat într-o bombă. Da, am călcat. Nu știu, de am dat cu bazuca de nu putut să o ducă. I-am călcat într-o bombă din aia, știi? Și aia m-a luat marș câte kill-uri. Ah, uite câte puncte mi-o dat, frate, pentru... L-ai omorât? Nu, eu l-am luat. Ah, dar știu că îți dă multe puncte. Da, mare parte eu i-am tras. Eu și cu tine. Ah, ăștia e ușor, dar de la distanță mai greu. Vezi că vine de aia ce aruncă? Uai, uai, uai. Lambda din aia. Eu-s lângă neamțul ăsta. Vin și da. Roșii din aia. Acum, ce că ar trebui să vină boss-ul? Mai omorăm pe ăștia și vine boss-ul. Sau poate vine între timp, aia e. În timp ce... Vine ăștia mici, vine și boss-ul, aia ar fi nasol. Aia e artileria noastră? Da. Îmi place că cineva stă cu mine. Păi, engine. Am văzut. Ops. Vin din ăștia mici ce explodează. Știu. Le dau o grenadă pe acolo. Care... Da. Deci măcar nu l-o rănit. Uai, vin mulți pe angeni. Am văzut, cincă c... Na, păi cam... Cam stăm nașpa. Eu fug jos, că mă omoară țăranul ăla. Da. Na... Fuaai, ce m-a asasinat. Uai, m-a blocat aici. Ajutor! Farewell. Eu încerc. Farewell. Am tras în aia și murit unul. O dată asta, frate, fuaai. Aia arma asta nu prea e foarte bună în modul ăsta, numai la început. Bine, dar e normal. Avem un mini boss de la fraier, nu pot să zic, au venit bossul principal. Ce mini boss? Oh, Alien King-ul. Dă dropuri de FPS. Uite-l pe-l mare. Putem să începem să tragem în el. Eu trag oricum.
Vezi că vine, bagă-te sub, lângă cutie, pune-te pup. Stai că... Vai de viața mea! Ai văzut obuzul ăla, noroc deci am stat. Vai de viața noroc am stat după cutie. Deci suntem mâncați, vezi că-s și în spate, e Alien King-ul care ne cam... ne cam penetrează. Aici. Nu-i bai, dacă murim numai să avem grijă și de reactor între timp. Uoooo! Ce-o tras ăla. Hai de capul meu, deci ce e acolo, frate meu? Suntem și mâncați. Și pe tine te-o luat, da. Păi da, m-a luat una din pe aia. Pe mine m-a omorât Alien King-ul. Aha, să nu atace reactorul. Uai, se pregătesc să tragă meu. Ba nu, l-a tras. Ia de aici! Mi-am cumpărat... Ia de aici! Mi-am cumpărat chestia ia, asta. Ia de aici! Ia de aici! Ia de aici! Deci am tras vreo 5 bazuci în el, jur. Deci 5 bazuci acolo. Eu îi trag cu Moldova. Cu 5 obuze. Deci numai am dat... Că, până încarcă... Oare ce l-am dat, ai văzut? O murit ăla roșu. Care? Dracul ăla roșu. Ăla a murit de mult. Cred că. Te-ai sinucis cu racheta, e? Da, pe, eu numai cu rachete dau la frate. Ba nu, nu a murit ăla roșu, mă, tatăl soarele. Ai. Ce, ăla, Alien King? Nu, mă, ăla, dracul ăla mic și roșu. Păi da, ăla e Alien King. O, cum dracul n-a crăpat? Sau, ăsta e altul? S-a concentrat mai mult. Da, se holbă ăla la mine și nu-mi place. Se uită la mine și mor. Uite, uite! Putul în gură. So. Uai, ăla mai are viață multă, uai. Bă, vezi că atacă reactorul. Încă nu. Îl atacă, uite. Da, că își bagă tentaculele în el. Dar... Hai să vedem. Oh, bine că-s și din ăștia. Hai de viața mea, îți gata, uai. Ești uai. E nașpa că flegmează pe jos și te rănește, știi? Da. Uite, cum dracu a ajuns așa repede la mine? Nu știu. Hai ce ai vrea. Ai văzut? Da, imediat te înțeapă cu cornul ăla împuțât. Ăștia o să atace reactorul, crede. Mai are multă viață. Cât mai are? Mai are ceva. Ah, nici jumate mai are. O, dă cu multe rachete din alea. Scap! N-am scăpat. Frate, au venit și pulă la roșu între timp. Și că eu, scap! N-am scăpat. Uai, deci nu știu dacă o să câștigăm runda, dar da. Eu cred că da. Dacă îl omorăm și pe la roșu, după aia, na, o crăpată la roșu, tragem numai în ăla, da, drag. Na, în sfârșit, hai. Concentrate fire! Oh, bine că mai e un Michael Jordan din asta, că aleargă repede și negru. Bine, nu e negru, dar nu putează. That's da, racist! Uuuu, fuj! Uai. Am cumpărat un RPG, fix cu 2 secunde înainte să mor. Asta a fost urâtă. Deci asta a fost nașpa. O să mor! Ce intensă! Am fost destul de suportiv aici. Da, și eu. N-am făcut kill-uri, ceea ce mă enervează. Vezi că se bagă în reactor și cam dă. Eu încerc să-i atrag atenția să vină mai încoa. Hai că o porni, hai că se duce drângă reactor. M-am dus fix în rază la ăla. Hai că s-o dus spre mine, acum iar se întorce la reactor. Uaa, vezi că... Trage-ne, trage, fără... Ce căcac! Și cât mai aveam, mă, deci un glonț dacă mai dădeam în puii mei.